Seara a venit și micile surori privesc cerul. Ce senin este? Cum ar fi să începem o nouă aventură? Wow! Ce se întâmplă? Praful magic a intrat în casă și imediat s-a transformat într-o barcă luminoasă. Uite! O barcă magică! Oare unde vom merge? În scurt timp, barca s-a mărit și fetele au urcat în ea. Barca plutea parcă pe nori magici. Au ajuns și totul în jur era minunat. Acolo este o insulă? Haide să mergem acolo! Cu cât se apropiau, insula se mărea și era mult mai frumoasă. Copacii păreau făcuți din vată de zahăr și totul sclipea. Un iepuraș deosebit a apărut și fetele erau și mai curioase de ce va urma. Unde suntem și ce facem aici? Eu sunt Lumi și insula viselor are nevoie de voi. Ce frumos este aici! Ce sunt aceste baloane? Fiecare balon conține visul unui copil, dar întunericul a apărut și le-e teamă să mai viseze. Nu-ți face griji, suntem aici să ajutăm toți copiii. S-au dus alături de toate visele, dar era acolo și un balon trist. Ce s-a întâmplat cu tine? De ce ești așa trist? Pe mine nimeni nu mă vrea. Am rămas gol de mult timp. Ești foarte important și toate baloanele vor fi pline cu vise! Suntem alături de voi și o să salvăm insula! Dacă privești în lac, vezi ce este în sufletul tău. La mine apare aventură. Iar la mine apare cum ajut pe toată lumea! Îmi place să am grijă de tine! Deodată apare o umbră, dar era tristă și blândă. De ce ești tristă? Mă simt singură. Apar atunci când copiii nu mai visează. Și nouă ne era frică uneori! Dar prietenia aduce lumină. Lidia a luat mâna umbrei și Iulia a luat cealaltă mână. Insula s-a luminat în acel moment și umbra era din nou fericită. Aici este copacul viselor. Doar două surori iubitoare îl pot aduce la lumină. Eu aduc curajul. Iar eu aduc grijă și blândețea! Și-au șoptit. Visele merită păstrate! Copacul a început să strălucească și toți le-au mulțumit. Aici avem un glob magic, un vis. Atunci când vă gândiți la noi, vă așteptăm pe insula viselor. Este minunat! Mulțumim pentru tot. Barca le-a adus acasă. Era deja dimineață. Totul a fost adevărat? Da? A fost cea mai frumoasă aventură! Te iubesc! Dacă ți-a plăcut, ajută-mă să fac mai multe povești. Abonează-te și distribuie! Mulțumesc!